Hai mâncate azi de vieți. De carne. Bă, ține de ăla să nu sară în sus. Ia uite ce băia băieți. Ia întoarcem cu eticheta la moa. Vezi cum scos ochii. Ține de ea, mă, am zis. Ține de ea, mă. Bă, ține de ăla, mă, să nu sară în sus. Așa, mă. Ușor. Mă, ține-mă de aia, mă, zis, mă. Lasă-o băsare. Hai, mă. Dă-mi mie. Băi, nu așa, mă, nu așa. Păi țin de ea de aici. Ai putere. Dă la mine, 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 să mergem. Bă, ești. Țin. Au, au. Dă-te-ai drumul, spărgea toate astea aici, mă, fraiere. Hai să te ridici cu muietul ăsta. E pe live-ul meu? Nu e. Așa la vreo. Cu muietul ăsta aici. Da, l-aș dă Să ne muim. Pune-i pe plasma aia, să-l procurești. Fac aici. Ia uite băieți. Muiet. Ce spumare e ea. Oh, Doamne. Wow, ce merge frumos ăsta. Oh, shit. Oh my god. 100 de euro sticla asta. Ce, mă? 100 de... 150, 180. E 200 și...